zona asta, tocmai la capătul orașului. Chiar mă, dacă stau un pic și mă uit așa cu atenție, cred că se vede și casa ta printre blocurile astea. Hei, se vede ăla, e la capătul orașului. Chiar, să știi că eu oricum la tura asta de filmări aveam de gând să vin cu bunul meu prieten, nenea Nicu, pe care îl și salut cu această ocazie. El știe că am venit aici. Tocmai de aceea mi-a lăsat un mesaj pentru tine, cum că te îmbrățișează, te pupă, mă rog, ce are omul de gând să zic. Acolo ți-am spus eu acum. Deci te îmbrățișează și te pupă. Îl salut și îl îmbrățișez și eu cu mare drag. Foarte frumos. Dar mai mult pe mine. Lasă-l pe nenea Nicu, că el... Păi, dar nu mai râde, lasă, că lui nu-i mai trebuie. El îmi face pe moș Nicolae, acum e ocupat. Nu mai are el timp de îmbrățișări. Să vezi ce mă omoară când auzi. Fii atent că am văzut ceva interesant aici scris pe acest perete. N-am scris eu, l-am găsit scris, dar totuși îmi place mesajul. Fix în gară la Buzău, m-am îndrăgostit de părul tău. Foarte frumos, nu știu cine l-a scris. L-a scris el cu un rost pentru cineva anume, dar eu folosesc această... ce frumos sună, îți dedic ție aceste cuvinte, să știi. Mulțumesc. Păi, mare plăcere. Eu te văd ce chestie. Să scriu și undeva la semnătura mea de acord. Dar m-aș putea să scriu de jos. Sunt de acord cu tine, indiferent cine ești ce... Na. Nu, că nu facem prostii din astea să scriem și noi pe pereți, dar oricum, mi-a plăcut mesajul. Și mie.
Mamă, ce superb a fost marfarul ăsta! Cum ți s-a părut? Super lung! Mai lung ca primul! Adică îți place că e lung? E lung sau e lung? Ce mai e rău? Băi, vezi că asta cu răul e la ăștia la pormir. Ăștia dacă o frigi, ăștia cu răul. E lung, ăsta chiar mi-a plăcut. Da, super! Încet, da, mă, dar nu vezi ce lung a fost că Nina a ajuns pe linia care trebuie, el a rămas, m-ar veni pe din afară, ia uite-l. Oricum a fost mai lung ca altul, ca primul. Da, normal. Super, asta chiar mi-a plăcut. Nu știu ce ne bag. Meritat să vii. Băi, a meritat, urmă, că dacă m-am întâlnit cu tine, tu ești de aici, în zonă de acasă, tu știi că vine acum, nu? Da, ți-am zis că după 12 vin două. După 12 vin două, fă-și ăsta al doilea. Mai vine vreunul? Nu mai vine, decât trenul tău și pleci acasă. Decât trenul meu și plec acasă. Oh, ce urât sună. Nu mi-ajung două. Depinde acum. Fiecare... Fiecare cât îl ține. Da, cât îl ține să stea în fric și frânt. La asta mă refeream. Nu mai... Nu mă decaz pe mine. Nu, să duc la zi. Mereu zici că sunt eu. Bine, sunt. Ai ce cum e, te sunt, că nimeni te contrazic. Da, hai să-l opresc. Trenul cu care plec eu acasă. Uite-mă și... Mai multe vagoane pe mașină. Uite-mă și pe mine jos acolo. Ia uite-mă. Stai așa unde. Uite-mă aici. Ia uite-mă. Fă cu mâna. Cucu. Cred că trebuie să plec în gară. Ușor. Asta-i. Aici se face. A expirat timpul.